Viviana? Da. Pe unde se fac copiii? În burta mea. În burta ta? Câți copii ai acolo? 2. 2. Și pe unde iasă copilașii tăi? Aici. În buric? Apăs pe burta mea. Le faci dragă, dragă? Câți bebelași ai? 2. 2, ai gemeni. Îi fac bine. Le faci bine? Ce-or zis bebelașii? Oi, că mă iubește. Te iubește. Până unde? Până ce? Până la cerc. Până la cer. Tu iubești pe bebelașii tăi? Ce le dai să mânce? Mâncare. De care? De asta. Păi cum îi spune la mâncarea asta? Cum îi zice asta? Nu le dai lapte la bebelașii tăi. Da.